7 zile a durat lupta dusă de pompieri cu flăcările dezlănțuite care au mistuit totul în calea lor. Pompieri, pădurari și jandarmi din 4 județe s-au mobilizat într-o acțiune comună. Căldura excesivă le-a îngreunat misiunea, mai ales că au fost nevoiți să improvizeze la fața locului soluții de stingere a incendiului. Din cauza terenului accidentat, a fost imposibil să urce autospecialele cu apă, așa că a fost nevoie de tot curajul lor pentru a opri înaintarea flăcărilor. Incendiul izbucnit în data de 1 august în masivul Domogled, la litieră și vegetație uscată, dar și pin negru de Banat, a fost lichidat în seara zilei de miercuri, după 7 zile de luptă cu flăcările. La această intervenție au participat și 31 de pompieri din cadrul ISU Drobeta. Timp de 4 zile s-au aflat acolo, la acea intervenție, pentru a sprijini pompierii din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență al județului Caraș-Severin. Zona a rămas sub supraveghere pentru că în orice moment incendiul poate reizbucni din cauza temperaturilor extrem de ridicate. Pompierii și angajații Direcției Silvice Caraș-Severin trebuie să stabilească acum cauzele pârjolului, în urma căruia 150 de hectare de vegetație s-au făcut scrum. Misiunea de lichidare a incendiului a fost una foarte dificilă din cauza terenului accidentat. La ea au participat în total 1000 de pompieri, jandarmi, polițiști și pădurari. Două elicoptere ale Ministerului de Interne au intervenit în sprijinul pompierilor și voluntarilor, iar 100 de persoane au avut nevoie de îngrijiri medicale.